Luna martie este luna în care renaștem în cel mai autentic mod și în cel mai fabulos cu putință. Este luna în care avem nevoie de o maximă prezență, disciplină și conștiență la nivel ridicat. Tot ceea ce vom trăi, conștient sau inconștient, pe parcursul acestei luni, se va verifica drept rezultate individuale și colective în toamna anului 2025. Din 1 până în 13 martie se recomandă călătoriile care au un rol extraordinar în creștere, transformare și expandare. De asemenea, în această perioadă este nevoie să revedem, să reevaluăm, să reconstruim, să refacem. Este foarte importantă revederea anumitor priorități, rescrierea dorințelor, refacerea acestora este cuvântul cheie, modernizarea a ceea ce voi ați creat până acum. În această perioadă, întocmirea documentelor sau revederea acestora este susținută. Până pe 13 martie putem lua decizii. Din 14 martie se deschide coridorul eclipselor, avem parte de o amplificare a tuturor senzațiilor și anume, dacă este frică, aceasta se va amplifica, dacă este supărare, aceasta va fi mai amplificată. Recomandarea este să mâncăm cât mai ușor sau, dacă se poate, să rămânem pe apă, astfel încât să nu încărcăm. Se va genera un câmp foarte strâns în care vom intra toți în el, un câmp care va genera disconfort, va genera preocupări pentru diverse probleme și nu este momentul să facem acțiuni, să inițiem nimic, ci este despre a rămâne în mișcare lentă, clară și pur și simplu să nu luăm decizii în această perioadă. Este de văzut, de asemenea, ce s-a întâmplat în urmă cu 14 ani, respectiv care a fost tema în 2011, pentru că acea temă se va ridica din nou și în această perioadă. De asemenea, 20 martie este o zi magică, echinocțiu de primăvară, și în această perioadă 14-29 este nevoie să ne menținem în calm. 27 martie va fi o zi în care se vor iniția acele provocări, acele situații legate de trădare, vor ieși la iveală minciuni, vor ieși la iveală trădări și chiar schimbări de destin. Pe 29 martie, eclipsa solară, este de pus și luat în considerare ce anume se relevă ca visuri, ca mesaje în acea noapte, 29 spre 30, iar din 30 martie începe era multiplicatoare de 14 ani. Acea perioadă de conectare de la inimă apar noi profesii, putem adăuga noi profesii la ceea ce facem deja. Autenticitatea va fi susținută în această perioadă, nu se recomandă achiziții mari până pe 10 aprilie. Așadar, în luna martie sunt testate relațiile care au nevoie să fie autentice și banii care să merite să fie primiți, acei bani curați. Așadar, luați-o ca pe o lună în care hidratarea, introspecția și reevaluarea sunt esențiale. Este o lună pregătitoare pentru următorii 14 ani. Va avea parte de susținere tot ceea ce este autentic, uman și cu potențial personal.